pe însul la sine. Iată, așa vine, cum spune prorocul Mihea, nu te teme, Ierusalim, iată, împăratul tău vine la tine plând, smerit pe însul la sine. Deci Mântuitorul nu vine nici la noi, la niciunul dintre noi, cu putere. Noi zicem câteodată, foarte supărați pe unii și pe alții, zicem, Dumnezeu trebuie să-i facă ceva. Trebuie să facă Dumnezeu dreptate. Uite ce mi-a făcut cu tare sau cu tare. Cum s-au dus mucenicii la moarte? S-au dus mucenicii la moarte blestemându-i și strigând către Dumnezeu, pedepsește pe cei care ne omoară, pe călăii noștri, sau cum mergeau mucenicii la moarte, cum a mers Hristos pe cruce la moarte, zicând, Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Și pe cei care îl vor răstigni, pe cei care îl vor răstigni, El îi mântuiește. Așa suntem noi creștini. Noi nu luăm arma să mergem să-L împușcăm pe Cel care ne-a făcut rău. Noi luăm arma lui Hristos, care este crucea. Și zicem, Doamne, iartă că nu știe ce face. Dar ce lung este drumul între iartă că nu știe ce face și starea noastră de supărare, de nervi, de ură față de Cel care ne-a făcut cât de cât rău. Vedeți, de aceea nu putem să venim la Hristos să-i spunem, Doamne, uite, te rog să pedepsești pe dușmanii mei, pe vrăjmașii mei. Nu se poate. Este un nonsens evanghelic. Nu suntem mai lui Hristos dacă cere lucrul acesta. Deci să fim cu luarea minte în această săptămână a patimilor și sărbătoare a intrării în Ierusalim a Mântuitorului, să fim cu luarea minte la noi înșine. Cum îl primim pe Hristos? Cum îl vedem în inima noastră? Cum primim pe Cel de lângă noi, pe fratele nostru? Cum îl primim? Cum îl vedem? Cu ochii lui Hristos? Sau cu ochii noștri omenești? Cum vedem cerul? Cum vedem Ierusalimul Ceresc? Ce este Biserica pentru noi? Și să vindecăm în noi toate neajunsurile și toate neputințele noastre cu Harul lui Dumnezeu, pe care să-L chemăm în continuu. Pentru că fără Darul lui Dumnezeu nu vom putea niciodată ieși biruitori în lupta cu păcatul sau în sălășuirea Ierusalimului celui Ceresc și aici pe pământ și în inimile noastre, în care vă doresc tuturor să vă sălășuiți în aceste zile. Deci în aceste zile noi mergem încet cu Mântuitorul spre Golgota și apoi la mormântul Lui și apoi în învierea Lui. Dar mergem cu El, participăm cu El. Încercați ca seară de seară, zi de zi, la denii și la Joia Mare, la liturghia, Joia Mare a cinei celei de taină, este începutul a ceea ce noi prăznuim și slujim duminică de duminică și zi de zi. Cina cea de taină, liturghia, Sfânta și Dumnezească liturghie. Apoi la slujba patimilor Mântuitorului, cele 12 Evanghelii, și apoi la provotul Domnului și Sâmbăta Mare, cum să zic, să nu trăim ca cei nesimțiți, pe care nu ne interesează, și să fim apostolii lui Hristos. A nu
uitiți și în jurul dumneavoastră